Bine, v-am regăsit la episodul 5 din Criminal în serie. Astăzi îl avem în față pe Sebastian Wieland. Ce face el? E un traficant de persoane. Ok, în jurul anului 2009, această persoană niște oameni vroiau să se ducă din Franța în Londra, dar n-aveau pașapoarte și l-au rugat pe el, că avea o mașină mare din aia frigorifică, cum spune la morți. Așadar, nu mai mergea frigiderul și toți s-au urcat acolo, alea 42 de persoane, fără pașaport, evident. Au trecut de granița Franței și au ajuns în Londra. Dar pe la jumătatea drumului, că aveau cam o zi, aveau 3 zile de dus, cam la jumătatea, era 2 zile și jumătate. Asta a fost în jurul anului 2000-2001. Bun. La jumătatea drumului, a început să miroase ahoi. Domnul nostru Sebastian a început să râde, pentru că știa că au murit toți pe căpâie. Toți oamenii aia din spate au murit pentru că nu mai aveau aer și nici oxigen. Și temperatura din ce în ce începea să crească. Eu mințit, de fapt, frigiderul mergea și când i-a dat drumul, temperatura a început să scadă la 0 absolut. Era minus 0 grade acolo. Ghiși ce a făcut el cu ei. În loc să se îngroapă sau să-i dea foc, i-a transformat în regituri și a vândut. Deci, veți atenți cine bun îi. Bine, cam atât a fost episodul 5. Voi face episodul 6 și după aia voi mai face 7, 8, 9 și 10. Doar 10 episoade va avea această serie. Dacă vreți, mai scrieți în comentarii și o să mai deschid serii din astea. Dar ăsta va avea doar 10 episoade. Sper că vă place. Ne revedem la episodul 6. Vă pup. Pa!